Parastas? Dai cu noroc? Soro, pomelnicul l-ai scris? L-am scris. Citește-l. Ana Grigore Tinca, pune-l acolo pe masă. Didina, Tina, Gherghina. Nu căsca gura la ea cât e de proastă, că e de raca-raca, are voie. Dar tu ești din Ardeal, nu? Tăpăi! Cu neamul lor. Lasă știe și Zanfiră cât îți poate pielea. Tase Marghioala Ioncică. Ce-ai înșirat toți mitocanii din neamul Tase, dă-i dracu! Dumnezeu să-i odihnească. Arghirița, Sofronie, Marița. Marița! Da. În pomelnicul Margaretei, mama Vandei, unde ți-au fost mințele, Soro? Ole, tățică, așa e. Aole, ai dreptate. Ai dreptate că de la stricata aia ni s-a tras toată nenorocirea. Puh! Că nu suntem noi de-alea. Aici, băierile. Așa cu cântecul lui Tătuț. Că el m-a învățat să fiu om. Și să mergi drept în viață. Așa e. Știu. Bagă. Una mai deșteptă! Auzi! Să-mi întrerupe sufletul! Care-te de acolo și închide ușa! Clar? Ia tăceți-mă! Tăceți-mă odată! Ce acolo, bă, căpruț? Ce să fie? Își petrec adudulenilor în Cavou. Lumea asta. Ăștia aici îmi cântă de îngropăciune. Ei acolo-s morți. Ei cântă de bucurie.